Foarte bune prețurile, 50-60 de bați pe un fel de mâncare. Oh, bun. 50-60 de bați? E super bine. Mamă, dar n-am mai văzut prețul astea de mult. Eu nu am văzut niciodată. Deci asta este o față a Thailandei pe care nu poți găsi la orice magazin. Diversitatea de produse pe care o putem găsi aici listată, clar, este foarte, foarte mare. 7-Eleven este un magazin scump, adică puteți să-l accesați dacă aveți niște lucruri mai urgente. Hai să vă arătăm și că costă uleiul, undeva la 74 de bați. Dacă ești turist sau o persoană care stă pe termen mai lung aici și ai poftă de paste, brânză, șuncă, astea nu le poți găsi peste tot, așa că vii aici. Mama mia, castraveți murați din ăștia cornișon, cred că e cel mai scump produs din supermarketul ăsta. Am găsit aici săculeți de fructul pasiunii, 75 de bați. Ne-am decis să luăm și niște fructul șarpelui, snake fruit. E mai rar de găsit. Și am încercat pentru că am încercat o singură dată și multă lume spune că e fructul preferat. Eu nu mai pot de poftă și vreau să încerc un snake fruit. În plimbarea noastră am găsit un supermarket care se numește Lotus, pare a fi destul de mare. Suntem foarte curioși să vedem ce prețuri au alimentele de bază și ce alte produse mai găsim la interior. Ne place că aici au și o selecție mare de vinuri cu prețuri de 300 și 700 de bați și vedeți că este un magazin super mare. Iar vis-a-vis de vinuri, evident, putea să se potrivească ceva mai bine decât brânza. Avem inclusiv din aceasta Camembert, Blue Cheese, mai multe variante. Care per Blue Cheese este 109 bați și are undeva cam la cât, 110 grame? Da, scumpe brânzeturile. Da. Pentru că ei aici în Asia nu prea au brânzetul și de aceea sunt considerate ca fiind de Parmezanul lux. de 365 și uite cât de mic e. Da. Mai găsit aici prosciutto, 139 de bați. Mama mia, castraveți murați din ăștia cornișon. Mi s-a făcut și poftă, dar nu vrei să știi cât costă. Mamă. 1000 de bați. Wow! Cred că e cel mai scump produs din supermarketul ăsta. Nu mă așteptam niște castraveți să fie cel mai scump articol. Mai scump decât brânza, Da. decât gorgonzola, cred. Am găsit aici niște mușchi, 160 de bați, câteva feliuțe. De arătat arată foarte bine, însă prețurile sunt destul de mari, asta e clar. Un carton de 10 ouă este 91 de bați. Am găsit și la 62 de bați, deci tu te uitai la produsele mai de lux. Da, cred că e un preț decent, să zic, dar bineînțeles că depinde și la ei de brand. Da, de Unele sunt mai producător. Uite, erau și la 52, dar astea trebuie să vii repede să le iei, că nu mai sunt. Uite, au și ouă roșii, dar nici roșii nu sunt, sunt roze așa. Iar la interior pare că sunt, nici nu știu, uite-te știu cum. Fierte într-un mod foarte ciudat. Zici că Sunt negre. da, cred că sunt alea, ca Century Eggs, nu știu, e ceva ciudat. Am venit aici în zona cea mai întunecată a magazinului, la ceapă și cartofi. Eu cred că intenționat sunt puse așa, pentru că eu știu că tu trebuie să ții cartofii și ceapa la întuneric. Nu știu. În loc uscat, răcoros și la întuneric. Eu așa Serios? știu, da. Iar lăsați-ne și nouă un comentariu, cred că Iasmina are dreptate, mi-am amintit și eu câte ceva. Deci Dar ceapa eu din ce roșie, observ, toate raioanele sunt luminate. Aici Da. mi se pare că e cel mai în beznă și mă gândeam că noi când ținem acasă Apeci. cartofii și ceapa, Da. ori în beci, ori într-un dulap undeva Da. ascuns sau, știi? da. Deci ea, asta roșie Ideea e- 55 de bați, asta Da, e 25 pe kilogram. Iar cartofii scump, 42 pe kilogram. Cred că n-au nici cartofi în Thailanda. Da. Și am mai găsit aici winter melon. Eu am crezut că e un dovlecel uriaș, dar nu e. Ceva ce 35 pe kilogram și nu e dovlecel, este E un fel de pepene de iarnă. Pepene de iarnă. Deci ceva mai subdezvoltat, ceva mai Cred că e un prăpădit fel așa. de dovleac. Pepenele roșu este 29 de bați pe kilogram. Au și pepene galben la interior. Ăsta e 49 de bați pe kilogram. Oricum, destul de scump. Nu am înțeles niciodată de ce la ei, deși crește pepenele, e foarte scump, mult mai scump decât la noi, în sezon. Mango din ăsta care e aproape copt este 75 de bați, iar ăla care e gata copt să-l mănânci este 85 din cupătă. O fi și soi diferit, nu știu. da, și de mirosit cum miroase bine? Nu miroase. Și aici avem mango verde, o să vă gândiți la ce să faci cu mango ăsta verde. Este folosit la mâncare, mai ales în curry-uri, puteți să găsiți mango verde la 55 de bați. Aici avem dragon fruit, 79 de bați pe kilogram. Arată bine, nu e foarte mare,
arată bine, undeva la 200-300 de grame. Ananașii mi se par foarte scumpi. E 69 sau nu, 45 bucata, mi se pare destul de mult. Dar totuși marfa se prezintă bine, eu asta mă bucur, adică prețul e măricel, dar arată ok. Recomandarea e, dacă găsiți piețe locale, să vă cumpărați de acolo fructele. Da, clar, e Dar cea mai bună alege. dacă nu, sunt decente prețurile. Banane 55 pe kilogram, cred, sau Da. banci. Nu, zice banci. Deci cred că toată asta. 55? Da, că e deja împachetată, mama da, e mia. bine, e ceva cantitate. Da. Deci la banane poți să mănânci până de saturi. Am găsit aici săculeți de fructul pasiunii, 75 de bați, dar nu zice cât are ca și cantitate. Eu cred că are undeva la peste 1 kilogram, poate. Poate are 1 kilogram, Da. da, deși nu specifică. Passion fruitul e un alt fruct pe care noi îl adorăm, mai ales pentru conținutul bogat în vitamina C. Mai este pe aici și snake fruit. Am aflat între timp, snake fruitul este 79 de bați și Asta i-am zis și mi-a zis nu. la ce nu se vinde, le ai acasă, de ce a zis? N-ai Nu știut să-ți știu. că prețul, nu? Și am zis, ce nu? Am exasperat-o pe doamna asta ca să înțelegem și noi cât costă până la urmă. Măi, nici ea nu cred că știa. Ok, 75. Ok, De 75 pe punga asta, iubire? Da, hai să o luăm pe asta. A arătat bine, să știi. Da. Întotdeauna să aveți grijă la passion fruit, el nu trebuie să arate perfect. Cu cât este mai bătut, mai scorojită coaja și mai deshidratată, cu atât e passion fruitul mai bun. Acum mi-a zis, nu să vedem cum alege. Dar noi vă dăm această Cum recomandare. alege tu, că eu nu pot să-mi Pentru că asum. de multe ori am ales să fie perfecte fructele și au fost acre, că nu erau Da. coapte. Hai, mă las aleg eu. Da, una dintre astea două, zic eu. Ne-am decis să luăm și niște fructul șarpelui, snake fruit. E mai rar de găsit și poți să-l găsești să fie bun și suculent sau uscat și zici că e usturoi. Nu știu cum să-l alegi, sincer, Da. dar Nu și-am încercat crește. pentru că am încercat o singură dată și multă lume spune că vai că e fructul preferat, dar mie prima dată mi-a lăsat o impresie greșită, dar poate nu am nimerit eu ce trebuia, Da. asta e chestia. Deci și aici o loterie. cu Și aș mai fructele da o șansă, mi-a făcut lumea poftă, știi, pe internet, dar nu astea. știu pe vedem. care să Ia aleg. și, da. Cam toate arată la fel, asta e problema. Hai că au mai venit încă vreo 2 oameni pe aici să ne dea cu părerea și ce au zis. Până la urmă, mai că e bun. Au zis, au vrut să scape de noi, dar Vedem cum o asumăm să fie. risc. Vă spunem. kilogramul de morcov este 29 de bați, dar morcovii arată chiar bine, sincer, sunt aleși bine. Da, se prezintă marfa foarte ok. Uite, și aici la fel, dovleacul 59. Dovleac mic, rotund, dovleac mare, rotund, dovleac lunguieț, bej. Da, Da. toate genurile de dovleac. Și uite ce frumos poți să vii aici și să-ți cumperi lemongrass dacă vrei să gătești ceva specific asiatic. Ciuperci, 22 de bați da, lemongrass. 22 de bați, Nu cred salată. că e cel mai bun preț. Sigur poți să-ți iei din piețele Absolut, locale, da. dar Deci sunt prețurile astea de turiști aici. da, sunt și multe produse importate aici pe care nu le găsești în alte locuri. Dar, de exemplu, dacă ești turist sau o persoană care stă pe termen mai lung aici și ai poftă de paste, brânză, șuncă, astea nu le poți găsi peste tot. Da. Așa că vii aici și atunci îți faci toate cumpărăturile. Da, deci asta este o față a Thailandei pe care nu poți găsi la orice magazin. Deci diversitatea de produse pe care o putem găsi aici listată, clar, este foarte, foarte mare și bună. Am găsit aici niște seturi pentru hot pot cu porc, 239. Aici o altă variantă, cred că e mix, poate e și vită și porc, 145, 600 de grame. Destul de ok prețurile. În general, aceste seturi sunt folosite pentru a fi gătite la plita aceasta încinsă pe care eu o folosesc aici în Thailanda. De care cred că trebuie să ne luăm și noi în România. De fapt, e un fel de grătar, dar e varianta simplificată. E o combinație între tigaie și grătar. Da, uite, ofertă la Chang, set de 3 bucăți, este 158 de bați. Și bucata e 53. Nu e super ofertă, de fapt, dacă e 3 bucăți, pentru că aici, oricum, prețul pe bucată e bun, dar la 7-Eleven, de exemplu, e mult, mult mai scump. Adică am impresia că o bere la 7-Eleven e undeva la 67-70, aici e 53. Da, deci 7-Eleven este un magazin scump, adică puteți să-l accesați dacă aveți niște lucruri mai urgente, dar pentru prețuri foarte bune trebuie să veniți în asemenea tipuri de hipermarketuri. Altă bere locală e considerată ca fiind premium, mereu e mai scumpă decât Changu, e 62 pe bucată,
Astea în oraș se vând la 120, 140, mă refer în oraș când ieși și la restaurante. La zona asta de spiritoase, uitați-vă ce varietate de produse se poate găsi aici. Coniac, whisky, Fireball, da, este o variantă interesantă. Aperol, tot ce vrei. Da, uitați-vă și aici pe dreapta. Chiar nu știu ce poate să-ți lipsească aici. Și uite, asta e o zonă de cocktailuri gata făcută cum ar veni. Uite, alea sunt cele pe care le știm noi din Japonia. Da. Foarte interesante sunt astea și vedeți că scrie tăria pe ele. 5%. Vedeți că sunt și unele de 9%, eu fără să-mi dau seama. După ce am băut o cutie, nu mai știam de unde m-a luat amețeala. E drăguț magazinul ăsta. Este și muzică așa pe fundal, un jazz așa lejer. E altceva. Uite, ăsta e romul local, 145 145 de bați, 350 de mililitri și ăsta la fel. Da. Uite, aici avem niște carne de porc la 191, pare fi scăricică din aceasta. Uite, asta este carne pe care eu o folosesc în general la grătare. Le pun pe frigărui, fac așa bucățele mici și prețurile sunt și acestea pe kilogram afișate. Bineînțeles că avem și o varietate foarte mare de pește aici, așa pare a fi caraș, așa sau nu știu, parcă seamănă cu ceva de pe la noi. Este un bibar, pare, 139 e mai scump, 129 de bați mai ieftin. Aici e și pește desfăcut deja, n-arată prea bine. Un somotei, deci pește de aici din Thailanda. Au și somon aici, dar e destul de scump, de 400, se vede că probabil este import. Uite, aici mai au niște crabi, trebuie să cauți să-i sapi acolo, vezi să dai de ei. Crab și crabi. Uitați, dacă vreți să vă gătiți niște paste cu pește, 75 este media, deci cam asta este sugestia. Foarte scumpe. Da, păi probabil că și astea sunt de import, îți dai seama. Sigur sunt de import, dar totuși. Hai să vă arătăm și că costă uleiul, undeva la 74 de bați. Ce v-am arătat mai devreme era uleiul de floarea soarelui, acesta pare a fi de soia, este mai ieftin, 48 de bați. Ei folosesc tot felul de uleiuri, nu știu, de porumb, de orice, nu știu exact să vă zic. Uite cât de mare este standul ăsta numai de ulei. Imens. Iar aici avem sosurile pe care ele folosesc de obicei în bucătăria mai ales thailandeză. soia sau maggi. Da, folosesc foarte mult genul Mai acesta. ales ăsta, deci ăsta e sosul clasic. Da, peste tot prin restaurante sau prin locurile unde mergeți să serviți masa. O să Are găsiți gust de genul. soia cu vegeta, ceva de genul ăsta. Da. 3 litri de apă bei după ce dai cu ăla. Dar e bun? Avem aici conserve de ton, undeva la 48 de bați. Dacă tot vă spuneam mai devreme de paste, am găsit și sosul de roșii, 139 de bați. Nu sunt doar sosuri de roșii, sunt din astea mai combinații profi, da, pentru exact. paste. Nu sunt prea ieftine, cei drept. Mamă, deci dacă ai poftă de paste e problema. Am Ori mai dai găsit cu unele ton. pe la 51, trebuie să vânezi reducerile, că altfel să dai 75-80 pe o din asta de paste, nu știu, mi se pare destul de mult. Deși e posibil să fie ca în România prețul totuși, dar tu vii în Thailanda ca să fie mai ieftin, știi? Dacă mai vorbim mult de paste, pe mine m-a luat și pofta. Cu cât îmi zici că sunt mai greu accesibile, cu atât mă apucă pofta aia mai mare. Uite, puteți să mai aveți un reper de prețuri și la cola, fără zahăr 16 bați, cu zahăr tot 16 bați, la 0,5, 34 pentru 2 bucăți. Doamne, dar cum e băutura asta, zici că e lichid de parbriz. E Fanta verde. Fanta verde, ai băut așa ceva vreodată? Cred că am băut, dar nu mi-a plăcut, dar e Fanta oricum. N-am Adică mai vezi că văzut ai așa scrie în ceva. tailandeză, dar pe partea cealaltă... Ok, Doamne, și tu ai băut așa ceva? Cred că ai băut și tu, dar nu ne-a plăcut. Mă rog, oricum, Și după uite, ce ai închis dumneavoastră, am fost suficient? e 27, 1 litru jumate. 27. Și dacă îți place foarte mult și vrei la 2 litri, 1,95, Nu 34. cred, nu cred. Da, ciudat ce au pe aici. Și cola la 2 litri are un preț bun, 35 de bați, bine, 1 litru 95. Ei au alte dozaje aici, dar oricum, ce am mai găsit aici că poți să iei la 1 litru jumate, 2 la 58. Ah, ok. Deci asta înseamnă când scrie 2 acolo că e ofertă de 2, undeva Da. și la 0,5. Ok. Am găsit ofertă și la apă plată, 3 baxuri la 135 de bați. Și pare că un bax e 54. Deci mai puțin de 10 bați pe sticlă, iar dacă iei oferta asta de 3 baxuri e și mai bine. Iar Da. la magazin e undeva la 14 bați pe sticlă.
Mai ai varianta de apă la 6 litri, 35 de bați. În marketul ăsta pare că multe produse se vând angro. Deși ai și multe opțiuni să iei la bucată, dar au oferte bune la angro. Chipsuri din astea cu alge, ia cât. Mamă, astea sunt preferatele noastre. 106 din astea. Oh, bun, chiar e bine. Asta la Seven parcă era undeva la 20 sau 30 bucata, nu? Da. Chipsuri cu pește, iute și asta mai de tare, e vitamina C. Mai luăm așa o ocazional de la 7-Eleven, apă minerală, e un deliciu. Asta e cu colagen. E Vitamina C și colagen și sunt 10 bucăți la 170 sau 130. Nu e prea avantajos. Nu, asta nu e neapărat avantajos. Iar tailandezii aici o să-i vedeți că beau foarte multe băuturi energizante care se prezintă în asemenea sticle, dar beau, cum să vă zic, în cantități industriale. La noi nu găsești așa ceva și sunt multe variante, multe sortimente. Și frumos arată sacii ăștia de orez, sunt așa, nu știu, transparent, așa, bravo. Da, sunt foarte tactile, aș putea Nu, spune. dar ăsta, uite ce desen are pe el. Da. Da, nu știu ce să zic despre preț, 5 kg, 200 de bați. Mă așteptam să fie mai ieftin orezul, având în vedere că se mănâncă atât de mult. Poate asta e gama premium. Așa e, dar pare ceva premium. Da. Probabil că de-aia sunt prețurile astea și de-aia sunt și puse pe zona asta așa centrală, atât de vizibile. Uite, și ăsta arată interesant, e un mix așa cu bob maro și bob alb. Uite, lapte la 2 litri cred că sunt aici. Da, 2 litri, 100 de bați. Și mai e jos ofertă 2 litri 95 de bați. Destul de scump, da. Iaurt la 500 de grame 53 de bați. Iar iaurtul grecesc e foarte, foarte scump. 165 de bați pe litru. Am găsit și pâine, 44 de bați, whole wheat bread. Da, cu cereale. Nu au foarte multe opțiuni la pâine și mai e asta albă simplă, 40. Ce e foarte interesant la aceste magazine este că te plimbi prin ele și eu fără să-mi dau seama am ieșit din magazin, deși nu am plătit produsele și acum trebuie să reintrăm în magazin ca să putem să ieșim pe la casierie. Bine, vă dați seama că probabil când ieși de tot din zona aceasta te atenționează cineva, dar v-ați totul super la liber, așa, adică, vedeți, intrarea aia nici nu-și dai seama, adică nu e, nu știu cum să vă spun, ca la noi, așa, să fie un bodyguard, să te păzească la fiecare colț. Hai că după mai multe încercări am reușit să plătim. Deci sunt destul de digitalizați aici în Thailanda. Totul s-a mișcat foarte bine. Și uite ce tare, după ce am plătit, nu e aici vreun balustrat de asta să te blocheze să iei, să scanezi bonul, cum ai la noi. Am plătit, am ieșit. Totul foarte relaxat. Eu nu mai pot de poftă și vreau să încerc un snake fruit. Arată destul de bine asta. Hai să vedem cum va fi la interior. Partea cea mai ciudată la fructul ăsta este că te înțeapă la mână, efectiv, când vrei să-l deschizi. Ia să-mi dai mie cojile să ți le țin. Ia, uite, zici că e un ciuline din ăsta așa foarte Da, arțăgos. mă, ce înțepător e. Da, și e și foarte crocant, aș putea spune, casant. Țintă și pe sub unghii, e ceva minunat, nu vrei să știi. Am văzut că în unele locuri ăsta se vindea și desfăcut. Aia cred că înțeleg de ce. Ok, uite, l-am desfăcut așa pe jumătate. Deci, e usturoi. Da, un usturoi așa copt. Un usturoi cu ciuline. Ești gata, iubito? Nu. Doamne, dar are și niște pușghițe din astea. Hai să vedem ce gust are. Aoleu, nici nu pot să mă ating de el că miroase urât. Acum, na, challenge. E acru și puturos. Nu știu, dar cel mai greu e să treci peste pușghița aia. Deci are o pușghiță așa care te enervează. Și mirosul când se apropie de tine. Da, te izbește. Hai că mai încerc. E miros foarte acum. Și e și el acum. Da, nu știu ce să zic. Nu e cel mai bun fruct, dar nu e nici cel mai rău, probabil. E ok. Dacă vouă vă place. Cu pușghi... Au, miros și mâna, deci vezi că ți chiar îți place. Am văzut un anunț că la subsol ar fi și un market cu mâncare, însă până acolo sunt și o grămadă de magazine cu și mai multe haine. Problematic. Foarte problematic, pentru că nu mai știi de ce ai venit și ce-ți doreai. Da, uite, văd că aici începe zona. Nu e așa de mare, dar hai să vedem. Uite, ai clătite,
Da, clătite, uite, cu Nutella, cu tot felul de bomboane. Și sunt tot felul de compartimente din acestea în care oamenii cred că au închiriat spațiu și vând diverse chestii de mâncare. Uite, doamna asta e specializată pe dulciuri. Da. O vitrină destul de colorată și bine, pe laterale acolo văd că mai sunt și acolo alte restaurante. Da. Deci v-am spus, în Asia niciodată nu te vei plictisi de varietatea de mâncare. Cel puțin aici în Thailanda și boba tea, găsești toate genurile de mâncare. La mâncare western până la cea tradițională, thailandeză, care e foarte bună, plus coreeană, vietnameză, chineză, toate tipurile de bucătării le vei găsi aici. Foarte bune prețurile, deci văd că 50-60 de bați pe un fel de mâncare. Oh, bun! 50-60 de bați? Da. E super bine! Uite și tu, pad thai la 45, la... Mamă, dar n-am mai văzut prețul astea de mult. Eu nu am Pad văzut thai la niciodată. 45, da. Da, omletă, mă rog. Dacă e cu omletă, dacă vrei cu pui era 50. Da. Dar foarte bune prețuri. Și de obicei totul e foarte vizual, adică vii aici, uite ca omul ăsta frumos, te pui, te uiți și îi zici, vreau meniu 85 și ei ți-a rezolvat. Deci uite, prețurile cam astea sunt 55, deci 55, 55, 60, 60. Curry cu omletă, deci și curry, o porție, plus omletă, 60 de bați. Mamă, ce deci combo. asta e deja mic dejun și prânz, combo. Da. Surprinzător de bune prețurile aici. Wow. Incredibil, sincer. Da. Uite, porțiile astea erau parcă 45 sau ceva, pui cu orez. Da, și arată bine, pare și curat. Eu sincer aș mânca de aici. Uite ce bine arată bubble tea ăsta, Brown Sugar Dirty Milk, 29. Bine, zice că n-are tapioca pe orez, deci el arată așa, adică, Da. mă rog. Dar oricum, prețuri super bune, tot timpul. Trebuie să bem mai mult bubble tea aici în Thailanda, că e Da. mult prea ieftin. Dacă te apucă în România, pofta mai ieftin e să iei biletul de avion, sincer. Exact, și vii Dacă aici ești și mare faci fan pofta. bubble tea, dacă ai bea o lună de zile bubble tea zi de zi, mai bine pui banii ăia deoparte, vin Thailanda și ții aici, nu știu cât ai dat pe un covrig sau mai puțin, îți iei un bubble tea. Oameni buni și frumoși, cu speranța că v-a plăcut și episodul de astăzi, vă invităm să ne scrieți în comentarii ce părere aveți despre prețurile de aici din Thailanda. Nu uitați, vă rugăm să ne lăsați și nouă un like, un subscribe, un hype și un comentariu și vă mulțumim din suflet că faceți asta. Ne vedem cu mare drag în următorul episod. Numai bine! Ceau, ceau!